Bine v-am găsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție emisiunii News Express, la care îl avem alături de noi ca invitat pe directorul Muzeului Județean Buzău, domnul Daniel Costache. Bine ați venit în emisiunea noastră și vă mulțumesc frumos pentru asta. Mulțumesc și eu pentru invitație. Domnule Costache, o să începem cu un subiect pe care l-am aflat recent, de la dumneavoastră, evident. Vis-a-vis de un vizitator care s-a prezentat la muzeu și a donat un fragment de măsea provenind de la un ierbivor de mari dimensiuni. Când s-a întâmplat asta, oare? În august. În august anul acesta, da. Așa. Este vorba despre o donație pe care am primit-o de la un domn din Buzău. Uh-huh. Același domn care anul trecut, cu ocazia Nopții Muzeelor Europene, a venit și ne-a donat un fragment osteologic, ulterior am aflat că este un fragment de omoplat de la un ierbivor de mari dimensiuni. Este vorba despre mamuți, de fapt. Ambele piese osteologice provin de la diferite tipuri de mamuți. Din ce zonă a județului provine? Adică atât ceea ce ați primit în august, cât și cealaltă piesă. Ambele piese provin de pe albia râului Buzău, din zona Scurtești. Uh-huh. Și așa cum am spus, am făcut o coroborare cu datele pe care le aveam despre piese similare sau relativ similare din patrimoniul muzeului nostru, așa, care proveneau mai mult sau mai puțin, dar tot din aceeași zonă. Da, pe asta chiar voiam să vă întreb, că am văzut aici ce ați spus, toate piesele din patrimoniul muzeului provin din același areal. Da. Vă referiți la toate piesele? Toate sau piesele osteologice. Așa, da. E, asta nu era menționat. Toate de asta fragmentele de oase de mamuți provin din patrimoniul nostru, provin din aceeași zonă, din acel perimetru. Deci Scurtești, cum ați zis. În zona Scurtești. Uh-huh. Am văzut recent că s-a inaugurat filiala Buzău a Muzeului Militar Național Regele Ferdinand I. Da, a fost ieri am fost invitat la această deschidere, această vernisare a expoziției găzduită în incinta Batalionului 47 Comunicații și Informatică. O filială, filiala Buzău a Muzeului Militar Național Regele Ferdinand I, care înțeleg că doresc să înființeze și să permanentizeze aici o filială a Muzeului Național. Instituție care sau cu care noi în ultimii ani am dezvoltat niște relații de colaborare excelente și dacă facem așa un mic remember, centenar divizia a doua, centenar anul expozițiile din anul centenar din centenar divizia a doua 2016, după aceea 2018, în 2021-2022 conflictul din Afganistan văzut prin obiectivul militarilor români. Ne-au ajutat și de fapt am colaborat și am realizat împreună inclusiv expoziția dedicată istoriei jandarmeriei române. Da. Adică au fost foarte multe, foarte multe colaborări. Așa cum am spus și ieri, îi cunoaștem pe colegii noștri, avem o lungă istorie în valorificarea expozițională și ne bucurăm că iată în Buzău există și o filială a Muzeului Militar Național, pentru că astfel avem o triadă, haideți să-i spunem completă, alături de Muzeul Arhiepiscopiei Buzăului și Vranciei, care este, așa cum am spus, un muzeu foarte drag mie și care valorifică tot ceea ce ține de evoluția istorică și religioasă a zonei Buzăului și nu numai. Muzeul Județean Buzău, cu toate sediile externe și cu varietatea de oportunități culturale și educaționale și științifice pe care o oferă, iată și acum o componentă, o puternică componentă de valorificare a istoriei militare. Și până la urmă să nu uităm, așa cum am mai menționat, istoria locurilor acestora se leagă, se întrepătrunde de divizia 2 și era necesar, pot să spun,
un plan expozițional pe care nu avea cine să-l organizeze decât Muzeul Militar Național Regele Ferdinand I. Mi se părea normal, în fond. Aș vrea să știu, dacă ar fi să vorbim despre lucrurile valoroase pe care Muzeul Județean le deține, toate locațiile pe care le are, care ar fi, din punctul dumneavoastră de vedere, cel mai valoros? La ce vă referiți valoros? Pentru că aici este greu să răspund. Catalogați ce înseamnă. Odată putem vorbi despre valoare financiară. Așa. Nu o să aveți un astfel de răspuns. Bine că m-ați urmărit. După aceea putem vorbi despre valoarea științifică. Aici, sigur. După aceea putem vorbi despre valoarea expozițională. Depinde. Mi-ar fi foarte greu să vă spun acum, uitați, acesta este de departe cea mai valoroasă piesă din patrimoniul Muzeului Județean Buzău. Pentru că absolut toate piesele, bine, lăsând la o parte zona din fondul comun, au o valoare deosebită și o importanță aparte. Cum aș putea să aleg, să spunem, între cea mai mare pepită de rumanit din lume, care este la Muzeul Județean Buzău, sau statueta Lupul Dacic, sau psalia de os de la Cârlomănești, care se află în expoziție, a fost la New York, acum este în Chicago și la anul va pleca la Gatineau, lângă Ottawa, în Canada. Sau piesele care s-au găsit în expoziția de la Madrid, ori piesele care au fost în Danemarca. Exact. Ori, nu știu, mi-ar fi foarte greu să vă ofer răspuns la o astfel de întrebare. Toate piesele din patrimoniul, nu numai a Muzeului Județean Buzău, dar din patrimoniul cultural național sunt extrem de valoroase pentru că, în primul rând, ele relevă informații extrem de importante legate de trecutul istoric al acestor meleaguri. De la, eu știu, modul de viață, până la zona economică, zona de importuri, aspecte ale practicilor și credințelor magico-religioase. Deci este totul foarte important. Iar din punct de vedere expozițional, tot ce avem în expoziții. E valoros. Da, pentru că este vorba despre punerea în scenă și valorificarea expozițională și muzeală a unor obiecte din patrimoniu. Au fost, de-a lungul timpului și în istorie, ne referim aici la plan mondial, tot timpul au avut loc descoperiri care au răsturnat oarecum anumite, să zicem, noțiuni, idei și așa mai departe. Întrebarea mea este dacă la Buzău, în urma șantierelor arheologice care au mai fost descoperite, aceste descoperiri au schimbat cu ceva ceea ce știam? Da, de fiecare dată avem profesor. Adică nu în sensul că știu mai mult. Ceea ce am descoperit poate să combată ceea ce știam înainte. Poate să combată sau poate să completeze, nu în sensul numeric, ci în sensul nu de informație. Da, la asta mă refeream. Uite, un exemplu care îmi vine acum la îndemână. Exista această paradigmă, spre exemplu, că comunitățile umane în preistorie, în special, își întemeiau așezările în locurile situate lângă sau care puteau furniza materie primă la primă sursă. Adică și întemeiau așezările pe cursuri de apă și întemeiau așezările în proximitatea unor zone de unde puteau exploata ușor piatră sau în proximitatea unor zone care le furnizau ușor material de construcție de tip lemn. Da. În 2000, acum mai mulți ani. Așa, da. Așa, știu că am publicat un material pentru că am găsit și literatura veche de la noi din Buzău, plus ce descoperiri făcuse ca membru al colectivului științific de la Cârlomănești. Da. Mai multe complexe arheologice de tip groapă menajeră, dar care aveau un
tipar aparte, nu respectau markerul, să spunem, al gropilor menajere, actuale gropi menajere, foste gropi de împrumut sau gropi de provizii. Și aici mă refer la formă, la faptul că aveau pereții lutuiți, la faptul că aveau jos, la partea de jos aveau pietre depuse și printre pietre erau, se vedeau clar că fuseseră sedimente de origine pluvială, motiv pentru care, bun, și plecând, pentru că aceste gropi erau de la nivelul, primul nivel de călcare, deci erau printre primele tipuri de construcții, de amenajări, pardon, realizate de către comunitatea care a locuit acolo, coroborat cu literatura de specialitate din afară și cu descoperiri la tip similare, am ajuns la concluzia că aceste gropi erau de fapt gropi cisternă. Erau gropi pentru captarea apei. Calculat situl de la Cârlomânești la actuala configurație a terenului, undeva la în jur de 3 km în linie dreaptă cursul Buzăului, undeva la 960 de metri, dacă nu mă înșel, în linie dreaptă cursul Nișcovului. Deci nu eram chiar în imediata proximitate a unei surse de, a unei surse de apă, repet, cu rezerva că ne raportăm la actuala configurație a terenului. Deci un comportament puțin diferit. Și atunci am introdus în limbajul științific ideea că în locul, sau eu știu, rațiunile care au stat la baza întemeierii, puteau sta la baza întemeierii unei așezări, putea să fie și altele decât cele la accesul resurselor primare. De ce nu rațiuni de interes estetic? De ce nu rațiuni de interes magico-religios? Pentru că oamenii aveau nevoie să capteze apa, apă care era folosită în, cu siguranță în uzul comun. Chiar și de ce mi-a venit în minte acest exemplu? Pentru că acum câteva săptămâni am primit de pe Academia Edu un mesaj de la un cercetător, dacă nu mă înșel, din undeva din insulele britanice, care m-a citat și mi-a cerut mai multe informații despre acest lucru, după care mi-a trimis un articol în care prezintă și situația semnalată la Cârlomânești. Și asta este doar un singur exemplu. În rest, evident că descoperirile arheologice au și un rol de a documenta loco trecutul în acele anumite zone. Da, de exemplu, spuneați la un moment dat, asta am și întrebat, fusese descoperit, dacă nu mă înșel, tot pe raza teritoriului județului nostru, un cimitir roman în care erau păstrate scuturile, armele și parcă asta nu era un lucru normal. Vă referiți la necropola, exact, de la Pietroasele, de la colegul Gabi Stăicuț, cu siguranță știți, pentru că el s-a spus. Da. Pentru că el s-a ocupat de cercetările, chiar de el a spus și de asta cercetările acolo, da. Una dintre necropolele romane târzii de la Pietroasele, într-adevăr se remarcă prin prezența armelor în morminte într-o perioadă în care armele erau recuperate și, evident, refolosite sub diferite forme. De asta am zis, că sunt anumite lucruri care acestea modifică. Sunt comportamente care nu neapărat schimbă paradigme, intervin în aceste, cum este cazul gropilor cisternă, la nivel de epoca bronzului, pentru că despre fântâni de acest tip se mai știa, însă nu la nivel de epoca bronzului, la noi cel puțin, sunt situații care pot schimba anumite paradigme, iar unele, cred că de departe, dintre cele mai importante, sunt descoperirile care denotă importuri de la distanțe mai mari sau mai mici, lucru care conduce la, eu știu, aprofundarea cercetării în această zonă. Spre exemplu, în spațiul de la Curbura Carpaților, în diferite perioade istorice, și aici mă refer la preistorie și antichitate în special, există schimburi comerciale la distanțe foarte mari. Iar în momentul în care poți dovedi existența unor schimburi, nu știu, între zona noastră și
zona Europei departe. Centrale, să spunem, zicem, da. Ok, asta înseamnă că poți să mergi în zona de cercetare, inclusiv nu numai în ceea ce privește importul de piese, ci și importul de idei și practici. Da, și poate fi un lucru extrem de interesant. Iar iată, acest lucru este mai mult decât benefic și capătă și o posibilă latură de valorificare financiară în zona de interes a comunităților unde au loc astfel de descoperiri, a se vedea ideea de realizarea unui muzeu de sit la Pietroasele, la edificiul cu hipocaust. Da, corect. Bun, acum o să revenim la ceva mai actual. Ok. Știu că mai avem o lună și un pic până la 1 decembrie. Da. Aș vrea, dacă ați putea, să ne dezvăluiți din surprizele pe care... Hai, dar chiar măcar așa, Știți, ceva. Deocamdată, în ceea ce privește comunicarea, ne concentrăm ca strategie de comunicare, ne concentrăm pe ceea ce avem în viitorul foarte, foarte apropiat. Este evident că și pentru 1 decembrie Muzeul Județean Buzău a pregătit și va lucra la expoziții și la marcarea momentului, pentru că așa ne-am învățat în fiecare an. Iar pentru acest an, evident, după închiderea expoziției dedicată Mihail Erunceanu, care va avea loc pe 5 luna viitoare, o să procedăm la amenajarea unei expoziții dedicată zilei de 1 decembrie. Da, mi-aduceam aminte că ați făcut atunci acea expoziție cu perioada până în Revoluție. Și m-am gândit... Decembrie 1989, între Revoluție și Crăciun, da. Și m-am gândit că... ați ales iarăși o altă temă inedită. Am permanentizat, acel moment l-am permanentizat în cadrul unei expoziții de bază pe care am organizat, pe care am vernisat-o în acest an. Sala nouă, cum îi spunem noi, sau, cum place mie să zic, istoria Buzăului între două revoluții. Este bine reprezentată epoca comunistă și perioada, și, mă rog, evenimentele din decembrie 1989 în interiorul acelei expuneri care rămâne de bază. Evident, subiectul, din punct de vedere muzeal, nu este nici pe departe de a fi epuizat. Însă, pentru 1 decembrie, planurile sunt de a organiza tot o expoziție în zona de secție istorie, da, este firesc, însă în anul acesta, fără legătură cu momentul decembrie 1989, care, repet, se regăsește în expunerea de bază. Da. De ce nu ne spuneți, ne dați cu țărit așa ca să ne faceți să... Vreau să-mi spuneți cu ce impresii ați venit în urma acelei experiențe pe care ați avut-o în Spania. Știu că ați fost invitați atunci să fiți prezent de către ambasada... La ambasada României și de către consulatul României de la Castellón. Castellón, da. Exact. Cum a fost? Ca de fiecare dată când mergi în comunitățile românești din afara granițelor țării, evident, sentimentul, emoțiile sunt puternice. Noi acolo am avut misiunea de a organiza două expoziții panotate și de a organiza și susține două ateliere. Pentru copii cum membrilor comunității românești. Însă am avut plăcuta surpriză ca printre participanți să avem și copii de alte naționalități, nu numai români. Mai mult decât atât, inclusiv vizitatori ai expozițiilor care au participat la deschidere, nu numai români și spanioli, ceea ce ne-a bucurat și mai mult, pentru că
am avut ocazia de a valorifica informația muzeală și pe de-o parte și pe de altă parte științifică a Muzeului Județean Buzău într-un spectru cât mai larg. Să nu uităm că una dintre expoziții de fapt a fost despre povestea lui Dumitru Dan și a fost personalizată la traseul lui prin regatul Spaniei, de altfel cum s-a întâmplat și în Belgia, când da, la fel, da. Iar cealaltă expoziție a fost dedicată Geoparcului UNESCO Ținutul Buzăului, care la rândul ei a suscitat foarte mare interes, pentru că inclusiv, lăsând la o parte participanții din alte, vizitatorii din alte țări, inclusiv dintre membrii comunității românești care au venit să viziteze expoziția și să participe la eveniment, nu știau multe lucruri despre județul Buzău și despre ce se poate vizita și fenomenele naturale, monumentele naturale, monumentele istorice de pe teritoriul județului Buzău. Da, deci a fost un real succes, aș putea spune. Să știți că da, ca de obicei. Cum de obicei. Aș vrea să atingem iarăși un subiect sensibil despre care, pe care l-am abordat, dacă nu mă înșel, și data trecută. Era vorba despre acea resursă umană. Așa, și aici nu mă refer numai la nivelul Muzeului Județean, pentru că știu că această problemă este la nivelul întregii țări. De aici vine întrebarea mea, mai sunt interesați tinerii să urmeze facultatea de istorie pentru ca în viitor să fie, să devină cel puțin arheologi, să lucreze în domeniul muzeal? Situația este dramatică. Dacă ne uităm la nivelul ofertei educaționale din cadrul învățământului superior din România, facultățile de istorie, așa cum le știm, cum le-am prins noi, da, nu prea mai există. În sensul că au apărut fel de fel de asocieri, științe sociale care au și istorie. Drept administrație, da, care înglobează și noțiuni de istorie. Deci ceea ce știam noi că există facultatea pură de istorie, practic nu mai există. Nu prea mai avem. Mai sunt, cred că, era una Iașu sau două în țară care au doar facultatea de istorie. Iar acolo, pentru că mai este un aspect, facultatea de istorie, cel puțin când intram noi la facultate, îți oferea și alte opțiuni. Una este învățământul. Da. Ținând cont de nivelul de salarizare în învățământ în momentul de față, nu este, în muzeele sunt complet inatractive. Da, iar cei care termină o facultate de istorie, foarte puțin de altfel, fie merg în alte zone de activitate și aici la marile centre universitare preferă să meargă, nu știu, în zona de multinaționale, și foarte puțini aleg să meargă în zona de cercetare, în zona de muzee, adică pasiunea trebuie să fie îngrozitor de mare să activezi în această zonă, da. Spre exemplu, anul trecut, sau că nici nu mai țin minte dacă pentru anul ăsta aveți idee, cam cât s-au înscris la facultatea de istorie, alea care mai există sau alea care mai sunt? Să știți că, în general, au grupe foarte mici. Cunosc situația destul de bine din două centre universitare care au și facultăți de istorie și grupele sunt compuse din până în 20 de studenți. Da. Din păcate... Da. Adică exact o să ajungem la ceea ce a spus dumneavoastră, un colaps. Da, iar așa cum am mai spus, începe să se resimtă.
și într-un muzeu nu lucrează numai absolvenți de istorie. O mare problemă este și în zona de restaurare în muzee. Și la restaurare nu trebuie să ai la bază această facultate? De fapt, ce facultate trebuie să ai ca să faci chestia asta? Depinde de laborator, depinde de instituție. Spre exemplu, sunt muzee și se și vede în zona lor de restaurare, unde cei care lucrează în laboratoarele de restaurare sunt absolvenți de chimie, absolvenți de biologie, absolvenți de, eu știu, inclusiv industrie alimentară, pentru că tot chimia este la bază. Și vă spun sincer, media de vârstă a restauratorilor din România, din toate laboratoarele muzeelor județene, muzeelor regionale, muzeelor naționale, nu este una încurajatoare pentru viitorul apropiat. Da, deci urmează să iasă foarte mult la pensie, am înțeles. O ultimă întrebare, că nu mai avem timpul necesar. Am văzut că ați început o colaborare, bine, colaborarea există mai demult cu Colegiul Național BPHDU. În schimb, am înțeles că aveți în plan o colaborare pe un domeniu mai interesant. Cu siguranță vă referiți la robotică. Materialul pe care l-am distribuit recent. Într-adevăr, este vorba despre o colaborare inedită cu Colegiul Național Bogdan Petrici HDU din Buzău. Aș vrea să mulțumim pe această cale și conducerii colegiului pentru că a fost receptivă și am avut discuții constructive în acest sens. Este vorba despre promovarea și diseminarea rezultatelor, repet, de excepție de altfel, al echipei Heart of Robots, atât în județul Buzău cât și în afara lui, prin asocierea cu muzeul mobil. Concret, atunci când este posibil și o să dezvolt acest aspect, muzeul mobil va fi însoțit și de cel puțin un membru al echipei Heart of Robots, care va merge și va face demonstrații tematice acolo unde va merge muzeul Basel, pentru că vorbim de elevi care sunt în timpul școlii. Acest lucru este calculat în așa fel încât să nu afecteze timpul orelor școlare, că nici nu se pune problema. Însă atunci când există programări pentru muzeul BAS în zonele de vacanță sau în zonele de liber, sărbători legale, ori eu știu de weekend, de ce nu, și copiii de la Heart of Robots au disponibilitate și pot face deplasarea împreună cu noi, evident vor merge și vor însoți muzeul Basul și de altfel și va fi asigurată la muzeu și prezența lor tot pentru demonstrații tematice în cadrul unor programe, haideți să le spunem, de tradiție ale muzeului nostru, evident atunci când acest lucru se întâmplă în zile fără de școală. Am înțeles. În mod sigur, de fapt, ce să mai vor fi atracția categoric, pentru că sunt niște copii care au muncit, sunt niște copii care merită, iar acest tip de activitate se înscrie în sfera politicilor de dezvoltare a Muzeului Județean Buzău, întrucât să ne aducem aminte, noi avem un astfel de parteneriat, mă rog, un parteneriat similar cu Liceul de Arte Margareta Sterian, parteneriat în cadrul căruia orchestra Liceului de Arte Margareta Sterian performează și susține recitaluri o dată pe lună în spațiile Muzeului Județean Buzău. Ba chiar pe 26, nu? Chiar mâine, la ora 13:30, la sediul central al Muzeului Județean Buzău va avea loc un astfel de performanță. Am înțeles. Din păcate nu mai avem timpul necesar. Mulțumim din nou pentru prezență. Mulțumesc și eu pentru invitație. Doamnelor și domnilor, aici se încheie ediția de astăzi a emisiunii. Până data viitoare, când ne vom revedea, vă dorim să aveți parte de zile frumoase și să vă bucurați de ele.